Stai așa să mă pun pe cealaltă ai pus. Sau vrei să stau aici cu tine? Nu, frate, că nu e aceeași, e nebun. Nu e aia, mă, bă, ce ți-ai spawnat tu? Păi Bă, diletant. dă-i mă la compact și efectiv a treia mașină. Dă-i. Jimmy, să nu stai prea aproape de mine. Transport de mașini din Bulgaria. Din Germania, mă. Ne-a folosit o bătrânică doar să se ducă până la magazin. Au fost... Bă, ușor, spune-mă, dărâmi, spune-mă, Bă, nici nu s-a aproape de tine, ce dracu. Ține, dă-i, Bă, nivelează. În dreapta-l, în dreapta. Nu vă mai... Nu vrea. Acum, după ce decolează, aplaudați, da? Dați-vă cu dublu V, pula, nu mai țineți frâna. Aterizăm repede, că-i dau agresiv. Fă un lup ceva. Cum reușește, mă, să stea la unghiul ăsta? Păi și-a dat, nu știu ce mașină are el, pula mea, eu aveam mașină 8. Hai că ne întoarcem, ne întoarcem. Hai să aterizăm tot așa. Bă! When I see you again. Vezi că girezi. Hai că încă aici. Cum se ține, bă, s-a lipit. Stai că nu văd pista. Stai că am Mamă, ce de urme mi-ați făcut de cauciuc. Iese la polis. Ușor, bă! Vezi că o să îndrept. Dreapta. Bă, uitați-l pe Spudi! Dacă aterizezi cu tot cu mine aici. Încă mai sunt pe aripa lui. Ia uite-i că vin. Dar de ce nu am toate armele? Trebuie să le dai tu. Tot din trainer. Ai trecut prin el. Stai că trebuie să-mi dau grenadă, băga mea și... Da, să nu spargi, bă, motorul. Filmați-mă. Uzi. Gata, joc al tap. Bă, repair! S-a întâmplat. Dă-ți repair ca bumui, mă! Mai sunt acolo? Eu mi-am dat. Da, ești, da. Bă, Suntem în aer? Suntem în aer? Da, asta un aer. Hai, dă-i cu bă, voi spatele. nu sunteți aici, știți, nu? Dă-i cu Hai spatele. că suntem în aer, dacă... A, nu sunt. Îi dăm sau mai acolo? Cap, ce faci? Unde vrei să zbori? Asupra orașului ai spus, nu? Hai că nu poate să... Mă, nu apăsați. Bă, Zic, hai că mă duc cât de sus și începem să ne facem macaroane aici. Avem tot că vrei să zborească. o să vă reparați mașinile înainte să... O să primim iar de sing dacă nu sărim odată. Stai, mă, E doar, timpul. Haide. Ți-am zis. Has been murdered by John Wick. Ați spart Dar n-am avionul, făcut frate. nimic, frate. Sunt blocat în avion. Băi, eu sunt în avion și nu pot să ies. Și eu. Gata. Ba nu. Încetinește să vină Jimmy. Jimmy, vină și tu aproape de noi. Trebuie să mai... Bă, de ce ai schimbat? Mergi constant. Lasă-mă, am făcut schimb de pul. Hai, încetinim noi doi să ajungi. Am ajuns. Aproape. Dar mai prea aproape de cum, măi. Păi așa trebuie un... Hai să luăm altitudine puțin. Nu, las că Puteți mă că eu vă caut și eu. Nu vezi, mă, că e munte acolo, cum să cobor? Ăla, Jimmy. Reglează viteza că intri în mine. Jimmy. Gata de manevră. O să cobor avionul puțin cât de puțin acum. Să mergem cât mai aproape de sol. De ce l-ai coborât? Hai, urmăriți-mă! Florile. Urmăriți-mă! Ați auzit de Maverick din Top Gun? Da, da. Uitați-l pe ăla la...
Ne-am Ne-am atins urmărit aripi. prea...